Luci, ce se aude? Păi este activul. Activul? Ce e la un activ? Este râul subteran pe care ți-am zis că intră prin intrarea Ponicova. Noi, de fapt, acum suntem pe galeria fosilă și este galeria prin care vine apa, galeria activă a peșterii. Deci peștera are două nivele, nivelul fosil și nivelul activ. Am înțeles că e o peșteră vie, că încă se formează. Da. Păi mai ales pe fosil se formează lucră în calcă. În peșteră, timpul trece altfel și nici nu realizezi când și cum au trecut orele. Lângă cleița de fân și vecina ei Meduza, facem un popas pentru că foamea ne-a ajuns din urmă. Din rucsaci încep să iasă la iveală sandvișurile, pateul, pâinea și mai ales ciocolata, cel mai eficient și mai delicios energizant în frigul din peșteră. Observ că pe tavanul sălii în care ne aflăm, roca are diverse culori, de la alb imaculat până la felurite nuanțe de maron. Mi se spune că este rezultatul depunerilor de calcit în diferite perioade, asta, în vârsta peșterii, însemnând sute de ani. Văd că ceilalți îți mai în față un pic. Da, păi am rămas puțin în urma grupului, dar nu-i bai, că pe aici e tare frumos, merită să stai să te uiți. Să nu te uiți. Să mai caști gura. Și ai grijă să nu te lovești. Mă străduiesc. Nu prea am voie să pun mâna, am înțeles, dar uite. Alunec. Așa. Hai că am trecut. Și aici, uite, la asta zice limba soacrei. De ce? Păi ia uite-te un pic. E mare, ascuțită, mai are și țepi dacă te uiți. Aha. Da. Vreau să mai îmi spuneți un pic toate formațiunile astea, blocul ăsta, sau nu știu cum să-i spun. Aici e o combinație, sunt, ne spunem, scurgeri parietale. Aha. Se formează un bloc compact de scurgeri și în limba soacră poți să spui chiar că este o stalactită. Și sus? Sunt niște stalactite mai bulboase, formate puțin altfel, într-un calcit mai moale și se depun sub o altă formă. Se înfundă destul de repede gaura acelei macarone sau stirolitei, cum îi mai spune. Stirolită? Da, stirolită. Sunt stalactitele fistulare foarte subțire. O formațiune foarte frumoasă. Ce mare! Este orga mică. Orga mică? Da. De fapt, dacă mă uit mai bine, chiar arată ca o orgă. Chiar arată ca orgă și sună ca o orgă. Sună? Super! Îndrăznesc? Este o scurgere parietală și e foarte frumoasă. Mai există una mai încolo, orga mare, care tot așa e forma asta lamelară. Aici se vede foarte bine, s-au unit două formațiuni, o stalactită și o stalamită, și a rezultat o coloană. Ceea ce îți povesteam. Una crește sus, una crește jos. Aici se vede că sunt unite recent, așa arată. Da, recent în vârsta peșterii înseamnă cu 102-500 de ani. Suntem toți, Jerry. Ce inscripție e asta? Deci, ca să ne înțelegem, 446 de metri este de fapt altitudinea față de nivelul mării la care ne aflăm în acest punct în peștera Comarnic. Peștera Comarnic taie prea început nata, dealul de deasupra noastră, care are o altitudine de 700 de metri. Ori noi, fiind la 446 de metri, deasupra noastră... Suntem la vreo 300 de metri sub pământ, așa. Da, pădure și un drum. Ori această inscripție, Dansberg, Renzo, se presupune că această persoană, la 1906, va ajunge până în acest punct. De ce? Pentru că nu poate să treacă peste prăbușiri să intre în sala muzeului. Noi ajungem însă în sala muzeului, locul unde se pot admira aproape toate tipurile de formațiuni. Pe tavan,
atârnă stalactite mici, tubulare, de tip macaroană, draperii și văluri, adevărate calendare geologice. Înțeleg acum de ce peștera, cu sălile ei monumentale și cu bogăția de formațiuni, e considerată una dintre cele mai frumoase din Banat. Deși nu e încă electrificată, asta nu-i știrbește cu nimic farmecul. Ajungem la cetatea Gândacilor, despre care aflu că e o formațiune de microgururi, care sunt de fapt mici baraje de travertin strălucitor. Am ajuns și la zidurile chinezești. De câte ori am venit aici, niciodată nu ne-am văzut. Da, avem un foarte mare noroc. În perioada asta a anului, de foarte mulți ani, aceste ziduri n-au fost pline cu apă. Dar de fapt ce sunt zidurile astea? Sunt niște macrogururi formate prin depunere, la punctul de vărsare a apei se tot depune și crește. Și fiind așa ondulate, frumoase, au fost botezate zidurile chinezești. Apa asta se poate bea? Da, se poate bea, e apă foarte bună. Dar are, așa mi se pare că are ceva la suprafață. Da, nu e mizerie, este calcit flotant, se cheamă. Este o peliculă foarte fină de calcit care se depune la suprafața apei. Ne apropiem de punctul unde se termină traseul turistic. Jerry ne arată dovada prezenței liliecilor în peșteră. O movilă de guano indică locul unde, pe tavan, în timp de iarnă, hibernează colonia acestora, care numără între 600 și 800 de exemplare. Acum n-avem noroc să vedem niciunul. Intrăm pe nivelul activ, în galeria cotită, unde vizitatorii obișnuiți nu se aventurează de obicei. În perioadele cu ploi abundente, porțiunea aceasta e deseori plină cu apa pârâului Ponicova. Și e mult mai greu de parcurs, datorită faptului că sunt puține locuri în care poți să stai drept, în picioare. Avem parte de o surpriză. Ne întâlnim cu un rac adus de viitură și nu scăpăm ocazia să-l fotografiem. Ne continuăm drumul prin galeria mult mai strâmtă, de calcar cretacic, și lecția de speleologie continuă. Aici se vede porțiunea activă a peșterii, cum se întâmplă. Și într-o perioadă mai liniștită, asta a fost un depozit de calcit, scurgere venit de pe undeva. Pe care perioada activă a venit și a săpat și a mâncat din nou chestia asta. Deci este rezultat să văd straturile de depunere a calcitului. E foarte fain. Se vede că e corodat de apă. Ascultăm sfatul lui Jerry și nu ieșim pe intrarea Ponicova, pentru că acolo vegetația e mare și oricum afară e deja noapte. Hotărâm să ne întoarcem preț de 2 km și ceva ca să ieșim pe unde am intrat. Ieșire! Ioi! Haideți! Am scăpat! După atâtea ore. Vezi că Jerry închide ușa. Scenariul de ieri pare să se repete, pentru că la corturi ajungem din nou în beznă. A doua zi începe lent, dar urmează același ritual ca și precedenta. În timp ce ne bem cafeaua și luăm micul dejun, ne distrăm, amintindu-ne întâmplările zilei de ieri și ascultând poveștile de ghid ale lui Jerry. Până adunăm corturile și ne pregătim de plecare, poienița de la intrarea în peșteră se umple de turiști, cei mai mulți străini, veniți să vadă comarnicul. De altfel, vizitatorii sunt din toată lumea, majoritatea europeni, dar și americani și chiar chinezi. Jerry ne spune că uneori conduce câte 4-5 grupuri de turiști pe zi. Pentru că ne-am propus să vedem și cheile Carașului, o pornim înapoi pe drumul spre Iabalcea. Mă bucur că acum, pe lumină, pot să văd ceea ce la venire mi-a scăpat. De la șosea,
se vede Carașova, una dintre cele 7 localități ale croaților din Banat. Unde suntem aici? Acesta este Valea Carașului, sau mai exact cheile Carașului. Încep de aici, sau se gata aici. Și vom merge în sus pe chei până la peștera Liliecilor. E o porțiune destul de frumoasă și vom face o mică plimbare. O apucăm pe chei, pe poteca ce șerpuiește paralel cu râul Caraș. Avem de mers vreo 15 minute. Poteca e destul de umblată, pentru că vara localnicii vin aici să facă baie în râu. Prietenii mei nu prea sunt de acord cu faptul că lumea campează la întâmplare într-o rezervație naturală. Ca să ajungem la gura peșterii, trebuie mai întâi să trecem prin apă, ceea ce ne mai înviorează nițel. Avantajul celor mici, dezavantajul. Numai bine, e un fel de pregătire pentru ce va urma, fiindcă intrarea e la 15 metri deasupra albiei râului. La baza stâncii aflu ce ne așteaptă. O porțiune de cățărare de vreo 8 metri și apoi coborârea pe tiroliană. Peretele nu are un grad mare de dificultate, dar începătorilor le dă ceva bătaie de cap. Cei mai experimentați se cațără primii, pentru a-i putea asigura de acolo, de sus, pe ceilalți. În acest timp, Gheza se ocupă de pregătirile necesare pentru montarea tirolienei. După ce ai pus-o pe demiron, Îmi vine rândul. le strânge. Sus, Luci așteaptă să pornesc. Nu mai pot da înapoi, așa că încep să mă cațăr. Ușor! Încerc să ascult sfaturile pe care le primesc și să nu mă țin de coardă, ci doar să mă sprijin de stâncă. Ajung sus, în siguranță. Am scăpat fără zgârieturi. Eventualele vânătăi se vor vedea mai târziu. Mă grăbesc să dau jos echipamentul pentru ca ceilalți să poată urca și ei. Băieții mai au de lucru la tiroliană, așa că am timp să explorez intrarea în peștera Liliecilor. Bolta impresionantă și frigul care vine din interior mă descurajează și nu mă încumet să merg mai departe. Între timp, tiroliana e gata. Deși traseul nu e cel mai potrivit și în drumul corzii mai sunt niște copaci, prietenii mei fac pârtie și se grăbesc să coboare. Mă echipez din nou, ascult instrucțiunile de ultim moment și pornesc timid. Dă drumul să alunece! Abia ce am prins gustul aventurii și aceasta se și apropie de final. Mai vrea o dată! Am trăit în 2 zile cât alții într-o săptămână și tot n-am apucat să văd decât o mică parte din cheile Carașului. Dacă vreți să le vedeți cu ochii voștri, rucsacul în spinare și la drum. Bineînțeles, pe drumuri aproape.